Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVblog. În acest clip voi testa și prezenta un modul, fiind practic un alimentator tip buck converter, având la bază integratul XL4015. Cei care nu știu, un buck converter poate doar coborî tensiunea de pe intrare. Specificațiile tehnice ale acestui kit, prezentate pe AliExpress, sunt următoarele. Tensiunea de intrare între 4V și 38V, ca să fiu sincer, conform a ce scrie în foaia tehnică a integratului, tensiunea minimă trebuie să fie de 8V. Da. Tensiunea de ieșire între 1,25V și 36V și aici la fel, în datasheet scrie de până în 32V. Vom vedea la testele practice. Curentul maxim la ieșire de până în 5A, iar randamentul de până în 96%. Și da, cam acestea sunt specificațiile tehnice în teorie. Înainte de a trece la teste practice, să explorăm rapid partea electronică al acestui modul. Baza acestui kit este integratul XL4015E1, fiind un buck converter. Am specificat la începutul clipului. Mai jos avem o altă componentă, scrie pe ea SS54, fiind o diodă Schottky de 5A. În zona aceasta, LM358 este un amplificator operațional cu două canale. Mai departe, această componentă 78L05 este un stabilizator liniar de tensiune de 5V la un curent maxim de 100 de mA, folosit destul de clar pe alimentarea acestui LM358, adică amplificatorul operațional. În zona asta avem un 431, denumirea completă este TL431, acesta este o referință de tensiune. Bineînțeles că avem pe intrare un condensator electrolitic de 100 de microfarazi, în paralel cu un condensator ceramic, pe ieșire un alt condensator electrolitic de 220 microfarazi, văd că e la 35 de volți, și iar pe AliExpress ne spune că poate regla pe ieșire de până în 36 de volți. Da. În paralel avem și un condensator ceramic în zona asta. Hai să vedem și spatele. Bineînțeles, era destul de clar că avem și un shunt de 50 mA. Bineînțeles, acel amplificator operațional este folosit pe reglajul curentului, deoarece modulul de față poate limita curentul. Am uitat să vă spun la început. Mai avem și 3 LED-uri. Unul aici, iar celelalte două în zona aceasta. Cel de aici ne indică limitarea curentului, faptul că a atins limita de curent setată de noi prin intermediul unuia dintre cele două semireglabile. Veți vedea un pic mai târziu care dintre ele. Unul reglează tensiunea, iar celălalt reglează curentul. Al doilea LED ne indică faptul că acest kit este alimentat. Ce n-am înțeles eu, și poate o să-mi explicați voi în comentarii, că până la urmă învățăm unul de la altul, care este rolul LED-ului numărul 3. Deci unul dintre cele două LED-uri de aici ne indică faptul că acest circuit este alimentat. Al treilea LED nu am înțeles. Dar bineînțeles că veți vedea imediat când vom face un scurt test. Să începem cu testele practice. Prima dată vom verifica de unde se reglează tensiunea, de unde se reglează curentul pe ieșire, limita de curent și ce semnifică cele 3 LED-uri, cele două din zona aceasta și cel de aici. Vom alimenta montajul la aproximativ 12V. Voi veți vedea afișajul sursei mele de laborator în partea din dreapta sus. Am alimentat montajul. Și dacă ați observat bine, sper că s-a văzut pe ecran, avem un LED aprins, roșu, în zona aceasta, pentru a ne semnala că montajul este alimentat. Dar haideți să pornim acest electronic loader. Da? Și observăm un lucru destul de bizar. E că la un anumit curent se stinge LED-ul de jos și se aprinde cel de sus. Dacă am observat eu bine, pare că la puțin peste 500 de mA. Să vă demonstrez. Da, avem 530 mA și la 580-590 de mA se aprinde LED-ul de sus. Tot roșu și acela. Sincer,
Nu înțeleg la ce te-ar ajuta faptul că depășim anumit curent. Am încercat să înțeleg și nici până acum nu mi-am dat seama. Să verificăm și până la ce curent, limita de curent. Da, se observă că scade tensiune pe ieșire și a intrat în limită pe partea de curent. Limitează curentul la 5 amperi. Asta înseamnă că e reglat la maxim. Și dacă ați observat bine, se aprinde acel LED roșu de aici. E clar că ne indică limitarea curentului. Să mai verificăm încă un lucru, de unde reglăm tensiunea. Avem două semireglabile, să încercăm pe cel de jos, să ne uităm pe acest ecran. Nu reglează aici. Asta înseamnă că e al doilea. Da, este al doilea. Să reglăm la minim, pentru a vedea tensiunea minimă. Da, atât, 1,29 de volți. Să reglăm la tensiunea maximă pe intrare, din sursa noastră de laborator. Spune că suportă până în 38 de volți. Mai mult de 36,8 nu pot regla pe ieșire. Chiar și cealaltă sursă a mea, mai mult de 36,5 nu poate regla. Asta e maxim. Să reglăm tensiunea pe ieșire. Da, reglează destul de rapid. Deci în data și ne spune că până în 32 de volți, dar pe AliExpress până în 36 de volți. 34, un moment. 36 de volți. Ca să spun sincer, nu prea îmi convine că deja ne depășește acea tensiune maximă suportată de condensatorul electrolitic de aici. Asta e doar o părere personală. Deci reglează până în 36,8 volți. Haideți să cerem un consum. Da. Și rămâne destul de stabilă tensiunea pe ieșire. Nu foarte, dar acceptabil. Să reglăm tensiunea pe intrare la, să spunem, 12 volți, iar pe ieșire la 5 volți. Da? Aproximativ 5 volți pe ieșire. Să reglăm la curentul maxim de 5 amperi. Și să modificăm limita de curent. Da. Vedem că putem regla curentul. Să reglăm la 1 amper. Da? Aproximativ 1 amper. Nu e rău. Este bine. Să continuăm cu măsurarea și calculul eficienței. Am hotărât să fac acest test alimentând kitul de față la 12V, 24 de volți și 32 de volți, iar pe ieșire voi regla la 5V, 9V, 12V și 24 de volți. Mare atenție că este un buck convertor, asta înseamnă că tensiunea de pe intrare o poate doar coborî. În colțul din stânga veți vedea afișajul sursei mele de laborator. Deja am setat sursa de laborator la aproximativ 12V, 12,1, iar pe ieșire la aproximativ 5V. Am hotărât să reglez curentul pe undeva pe la jumătate față de cât poate, pe undeva pe la 2,5 amperi, între 2 și 3 amperi. Să începem deja. Am reglat la un curent pe ieșire de 2,65 amperi, puțin peste jumătate. Pe intrare avem puterea de aproximativ 15W, iar pe ieșire de aproximativ 12,9W. Am reglat pe ieșire la tensiunea de 9V. Pe intrare avem aproximativ 23,8W, iar pe ieșire aproximativ 22,2W. Am reglat pe intrare la aproximativ 24,1V. Pe ieșire vom începe cu 5V. La un curent de aproximativ 2,5 amperi. Pe intrare avem aproximativ 15W. Iar pe ieșire aproximativ 12,5W. Am reglat la 9V și la un curent de aproximativ 2 amperi pe ieșire. Lăsăm pe aici. Pe intrare avem aproximativ 24,9W, iar pe ieșire aproximativ 22,1W. Am reglat la 12,1V, un curent de aproximativ 2 amperi. Lăsăm pe aici.
Pe intrare avem 33,5W, iar pe ieșire aproximativ 30,6W. În sfârșit am reglat pe intrarea acestui modul și la 32 de volți cu aproximație, puțin mai mult. Pe ieșire vom începe cu 5 volți, reglând la aproximativ 2,5 amperi până în 3 amperi. Lăsăm pe aici. Pe intrare avem aproximativ 15,6W, iar pe ieșire aproximativ 12,6W. Să continuăm cu 9V pe ieșire, la aproximativ 2,5 amperi. Aproximativ 27,7W pe intrare și 24,2W pe ieșire. Mai departe, la 12V pe ieșire, la fel, aproximativ 2 amperi jumătate. Avem 35,6W pe intrare și aproximativ 32W pe ieșire. În sfârșit, și la 24V pe ieșire, bineînțeles la puțin peste 2 amperi. Pe aici, pe intrare, avem aproximativ 67,8W, iar pe ieșire aproximativ 64,5W. Mai departe, vom măsura ripple-ul pe ieșirea acestui modul. Vom regla pe ieșire la 5V și la 12V, la un curent de 1 amper și 3 amperi. Iar pe intrare am alimentat deja la aproximativ 24 de volți. Puțin peste, să vă și demonstrez, 24,1 volți. Să verificăm prima dată în gol, deși, ca să fiu sincer, în mod normal ne interesează în sarcină. Avem în gol 20-24 de milivolți vâr la vârf. Oricum, irelevant aici, deoarece v-am spus ne interesează în sarcină. Vom verifica la 1 amper prima dată. Aproximativ 1 amper. Avem un riplu de aproximativ, variază un pic, să spunem 120 de milivolți vâr la vârf. Să continuăm și cu 3 amperi. Exact cum v-am promis. Aproximativ 3 amperi. La 5 volți pe ieșire și curent de 3 amperi, ripple-ul este de aproximativ, să spunem, un maxim de 180 de milivolți vâr la vârf. Am reglat pe ieșire la aproximativ 12 volți. În goldă, deși v-am spus că este irelevant, cum e același ripple de aproximativ 20 de milivolți vâr la vârf. Vom regla la aproximativ 1 amper. Lăsăm pe undeva pe aici. Un ripple de aproximativ 200 de milivolți vâr la vârf. Iar la 3 amperi, tot pe undeva pe la 200 de milivolți vâr la vârf. Între timp, m-am gândit să mai fac un alt test, alimentând kitul la aproximativ 32 de volți, 32,2 și reglând pe ieșire la 24,2 volți, 24 de volți, verificând la curentul maxim. Că poate vor fi întrebări, domne, la o tensiune mai mare pe ieșire, să spunem 24 de volți, chiar rezistă la curentul respectiv de 5 amperi? Ei bine, să verificăm. E cumva reglat la curentul maxim. Hai să verific de pe acum. Cred că e la maxim, dar vom vedea. 2 amperi, 4 amperi, 100 de W pe ieșire. Și duce. A intrat în limită, dar nu, fiți atenți, în zona asta scade tensiunea și nu a intrat în limită practic, pentru că nu se aprinde acel LED. Da, cumva cam asta ar fi limita, cred, la o tensiune mai mare pe ieșire. Se vede că scade tensiunea pe ieșire destul de mult. Deci cam 4,5 amperi. Hai să scădem la o tensiune de 18 volți. Să vedem dacă prin zona asta mai există asemenea problemă. Până acum e în regulă. Da, aici e bine.
Nu mai scade tensiunea, cum a fost în cazul celei de 24 de volți. Nu, chiar e bine. Chiar e în regulă. Există o scădere de tensiune la un curent de 1 ampere, 2 amperi, chiar 3 amperi, dar chiar nu e rău, este în regulă. Și în sfârșit voi mai face un ultim test, acela de a simula un scurt circuit pe ieșire. Am alimentat kitul la aproximativ 24 de volți, puțin peste, spre 24,2 volți, da. Pe ieșire aproximativ 12 volți. Să simulăm scurt circuit pe ieșire fără niciun curent, în gol. Să testăm și la un curent de 1 ampere pe ieșire. Scurt pe ieșire. Și își revine, chiar fără probleme. Da, își revine fără probleme. Încă o dată. Un moment că n-ating bine. Încă o dată. Nu fac scurt cum trebuie. Nu fac scurt. Vreau eu. Acum, da, e scurt. Da, e în regulă. Hai să creștem și la 3 amperi. Aproximativ 3 amperi pe ieșire. Simulăm un scurt circuit. Hai să mai fac un ultim test. Mi-a venit spontan ideea asta. Și anume curentul de mers în gol pe intrare. Bineînțeles să vă arăt înainte că am setat pe ieșire la aproximativ 5 volți. Îl lăsăm fix la 5 volți pe ieșire, dar în gol, fără nicio sarcină. La 12 volți pe intrare se observă că avem un curent de 13,6 mA în gol, deci mare atenție că fără nicio sarcină pe ieșire. A trebuit să măsor cu acest multimetru deoarece ampermetru de panou nu poate măsura sub 20 de mA. Să creștem la 24 de volți, pe intrare bineînțeles, pe intrarea acestui kit. La 24 de volți observăm o ușoară scădere la 12,8 mA. Să creștem la 32 de volți. Să observăm curent pe intrare de 12,6 mA. Și la tensiune maximă de 36,8 volți avem un curent pe intrare de 12,3 mA. Este bine de știut, în cazul în care îl folosiți într-un circuit în care curentul de mers în gol să fie cât mai mic, mare atenție că există totuși un consum. Cu siguranță sunt alte montaje care să aibă un curent de mers în gol mult mai mic. La final, să vedem și concluziile. Randamentul acestui kit cu XL4015 observăm că este unul destul de bun. Ce se vede destul de clar este că dacă diferența dintre tensiunea de intrare și cea de ieșire e mai mică, cu atât eficiența este mai bună. 93% dacă avem 12 volți pe intrare și 9 pe ieșire. Avem 91% dacă avem pe intrare 24 de volți și pe ieșire 12 volți. 90% la 32 de volți pe intrare, 12 pe ieșire și un vârf de 95% dacă avem pe intrare 32 de volți și pe ieșire 24 de volți. Bineînțeles că este chiar destul de plauzibilă, chiar aș spune că e destul de reală, eficiența declarată pe AliExpress de 96%. Ați observat că am măsurat și ripple-ul pe ieșirea acestui kit cu XL4015. Am alimentat montajul la 24 de volți, curent continuu, la 5 volți pe ieșire și 1 amper 120 de mV vâr la vârf, la 3 amperi 180 de mV vâr la vârf, cu aproximație, la 12 volți pe ieșire, la 1 amper 200 de mV vâr la vârf, cu aproximație, și la 3 amperi tot în jurul valorii de 200 de mV vâr la vârf. Ce am mai observat în privința acestui kit este că până în tensiunea de 18 volți, până în 20 de volți să spunem, duce lejer acel curent de 5 amperi. La 24 de volți deja se simte limita. Chiar mă așteptam să aibă totuși o limită. Și bineînțeles, dacă cereți un curent mai mare de peste 2 amperi, 3 amperi, continuu, puneți un radiator pe acest integrat XL4015 și cred că recomandarea mea
este să puneți un inductor care să suporte un curent mai mare, dar mare tensie să fie de aceeași inductanță. Este extrem de important. Concluzie, ținând cont la cât costă acest modul, nu e chiar atât de rău. La prețul respectiv aș putea spune că e mult prea bun. Ați observat că rezistă și la scurt circuit pe ieșire. Tensiunea nu e foarte stabilă pe ieșire, scade câteva sute de milivolți, dar nu exagerat, 200-300 de milivolți, scade dacă cer un curent mai mare de 2-3 amperi. Și cam aici să termin acest clip privind montajul cu XL4015E1, fiind un buck convertor, adică un coborător de tensiune continuă. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!